Și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Voi folosi acest videoclip pentru ca să vă arăt cum nu-i cu pate. Bună, Maria! Ia uite pe Maria. Izalea, te rog, trebuie să mă concentrez aici. Trebuie să fiu pregătit pentru testul de matematică de început de an. Folosești aplicația asta. Crezi că o să mă ajute o aplicație? Bine că tu stai pe telefon, pe TikTok și bei, fratele tău stă acolo și învață. De ce nu ești, mă, fratele tău? Hai la școală cu voi. Ieși! Merge mintea ca Formula 1. Eliberează drumul. Merge mintea ca Formula 1. Cum ai luat note maximă? Cum e posibil așa ceva? Aplicația Gautmet. Am încercat să explic, dar nu vreau să mă asculte. Doar faci poză, scanează, te-a dat ecuația și pe urmă mi-a dat răspunsul. Wow! Mi-a dat rezolvarea și plus că aplicația e și gratuită. Aveți link-ul în descrierea profilului meu. V-am pupat! Mami, trebuie să zic ceva. Da, puiuțul, mami, ce s-a întâmplat? Ieri, tata a invitat-o pe vecina aia frumoasă aici. Da, auzi, maică, chiar așa? Da, mami, și-a adus-o sus în cameră și și-au dat jos. Nu mai bine vrei, puiule, să termină asta la cină, de față cu toată lumea? Bine, mami, cum vrei tu? Cină! Ce avem la cină, mami, că mor de foame? O să mor de foame și gâde. Ia zi, mami, ce vrei să-mi spui tu mie azi? Că tata a invitat-o pe vecina aia frumoasă la noi în casă și-a dus-o sus să o dezbrace. Nu e ceea ce pare. E ce au făcut după maică. Păi au făcut exact ce faci și tu cu unchiul tău în fiecare seară. Oh! Nu e ceea ce pare. Ce familie destrăbălată. Mami, trebuie să zic ceva. Da, puiuțul, mami, ce s-a întâmplat? Ieri, tata a invitat... Andrei, ți-am luat un cadou. Tata! Wow! Îl vrei? Normal! Oho! Stai așa! Prima oară trebuie să-mi răspunzi la câteva întrebări. Ești de acord? Îl vreau! Prima întrebare. La școală mergi? Sigur. De băut bei? Doar apă. Fumezi? Cum să fac eu așa ceva? Bine! Bravo! Se pare că ai câștigat cadoul. Auzi? Vreau să prăjesc niște pui la tigaie. Nu ai cumva o brichetă, că vreau să aprind aragazul și eu nu mai am. Normal că da! Aha! Andrei! A woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be your woman. Let me be your woman. Oh, I love. Cei mai urmăriți youtuberi din lume. Dar nu te control, urmări. Dar nu te control. Cei mai urmăriți youtuberi din lume. Te rog, 5,5 milioane. Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna, hot dog and bologna. Chicken and macaroni, chicken and macaroni. Chillin' with the homies, chillin' with the homies. Chicken wing.